Salutare fraților și pam pam pam! Bine v-am regăsit la un nou episod cu Doors. Vom face un speedrun fără o viță, chiar dacă el este lângă mine. Că în episodul anterior a murit la camera. Da, a făcut-o cea mai mare prostie ca ultimul nubletul. Acum vreau să ajungem în The Buget. Să ne găsim un de buget. Ar fi fost prea fain. Încercăm ce zici tu? Tu câți bani? N-am puțin. Am 15. Tu? Noi te avem 85. Bani, în prima cameră. 85? Da. Păi ce e atât de mulți bani? Ce e atât de mulți bani? Nu știu, prea bogat. Vezi că ai îți pare mie. Dar nici nu e întuneric. Păcat. Nas. Sol. Cred că episodul acesta o să postez odată cu episodul ăla în care am murit la camera 50. Chiar dacă cred că... Da... Bă! Bă, cred că o să mă duc și eu face episodul ăsta într-un rumă. Da. Când termin. La camera 1000. Da. Așa. Termin. The Rooms. The room. Bă, eu pot să... Eu chiar odată chiar am ajuns la camera 300. Maximul a fost pe camera 100. Bă, e greu tare din The Rooms, mă. Mai multe căle, mai greu. Da. Crește când din moștri. Exact. Și dacă... Să închid becurile garaj. Da, exact. E mult mai complicat. Bă, tu ești la camera 12 sau 13? Hai să văd acum. 14. Ai. Nu nimic. Bă, da. Bă, eu când intru într-o cameră, mi se vede așa. Aaa, mult ușor. Da, întunecat. Cum aș pe calculator, nu se vede așa. Ei, nu știu, se vede așa negru. Și poate întuneric cu camera. Hai că da, și după aceea ce s-a prin becurile. Acum, cred că... Vine raș. Cred că știu, mă. Că vine raș, că vine raș, că vine raș. Știu, mă. Cred că se ia curentul și ăștia plătesc, nu ca să le vină înapoi. A, da, mă, sigur, da, așa, da. Ia uite, vezi, o repara curentul. Mamă, merg pe întuneric. Somn. Mulți achișării. Da, de mulți ochi. Socadie, burro, hai. Я постоянно ему стресс, сука, Na. 230. Oh, wow. Țac fișonista Dube. La camera 15. 24 și bine. Am un loc
Știi că dacă tu te ajungi în dărunț și ai crucea și vrei să o folosești pe cineva, nu merge? Da, știu. Așa am încercat și eu. Pe bun. Poți să o iei, dar nu merge. Da, nu poți să folosești pe mine. Doar dacă ești din nou gărul. Care poate să Da. Și faza e, de ce n-ai vrea să sacrifici cel din gărul? Da, așa sunt. Bă, tu la ce cameră ești? Nu știu care am fi. Eu sunt la 22 și vine și raș. Deja 2. Ok, băieți! Și mi-a sacrificat viața. Dar și eu o cuvântă în mine. Da, la mine o pulpuit lumină, știi, și am mers la următoarea cameră. Și m-am dus și mi-a sacrificat viața cu o șmecherie. Da, m-a salvat șmecheria aia. Marcă, tată, discul cu albastru. Ăsta 28. La 28. Mamă, trebuie să trag de manetă și trebuie să mă duc la pucălie. Bă! Îți pun fața în thumbnail ăla, că mă speri. Dar și cum ai văzut fața? Da, așa era fața. Oare, luminații mai ajută? Nu mai văd. Dacă ești în Bă, știi, frate, aș prefera să nu mai vorbești în halul ăsta. Bă, mi-aud vecinii, bă, trezești lumea, bă, că acum e dimineață. Nu eu. Nu eu. Nu eu fac, mă. Te-am fain. Bă, ce-ți-am să mă mai țăpea ta? A, perfect, da, normal. Pe altfel. Mi-am lumină. Stai că pun o leacă pauză, băieți. Ok, băieți, am revenit, că eu până am fost eu la baie și asta, o venit până să mă mușcat odată și după aia i-am sloviță să mă pun undeva cu lumină. Dacă puneți dacă. Văzuți că vine și la mine. Știu, așa-i. Mamă, ce frică mi-e. Bă, tu ai trecut deja de zi, mă. Tu ești mecher, mă. Ai vrea să așteptăm să facem toate cele 3 locuri. Ai 3 loc pe curi? Și eu tot. Nu le-ai găsit. Ai găsit sau l-ai cumpărat? Păi două le-am cumpărat. Da. Câteva și una am găsit. Vine siculanță, băieți. Și am să termin pe sic fără să bag fosilă. Ui, bla.
în care, băieți. Mergi în care. În caz de să greșesc, da? Mai dus ca jos. 900. Eu abia fac ce? Mamă, da, două pasile. Două pasile? Da. Poate să te ajut? Două pasile de rums. Când se pun din monștri. Bă, Andrei, uite la mine și fă sigma. Mă știi cum așa fată și ea, mă? Așa făcea. Așa făcea. Bă, tu acum n-a ajuns la figă? Nu? Tu-ți dai seama că eu să ajung înaintea ta la figă? Oade și l-am întrecut, băi, băieți, mă. Copiță, cât fac? Păi acum ați la 47. Gata, eu am ajuns la figă. Și sport în 4 băieți. Care e faza? Nu. Asta nu. Da. Mamă, că vin la mine. Ai 1000. Bogătană. Câte cărți ai găsit? Câte cărți ai găsit? Am găsit. 4. Sănătos, bă. O carte am găsit la Eu am găsit 5. Ai ce găsit un palucat? Bă, nu te mai țipoși. Îi place ce matematica? Dintre toate materiile? Mie îmi place matematica. Mie mi se pare româna mai grea decât matematica. La mat... Păi și la... Da, scrie mai mult la română. Hai că cred că am toate caderile. Nu. Uitați în fața. Deci 8. Da, deci wow. 808. Nu! Hai, mă!
mai trebuie o carte. Cats. Dar tu mai știi muzica? Ia cântă. Bă! Bă! Figură! Figură! Oh, figură prostă! Nu te mai țupa! Am găsit ultima carte. 4. Ce-ți părut, mă? Nu știu. 4. Nu! 4. Ultimul. Eu așa trecut de film. Bă, nu trebuia să iau. Da. M-ar fi să vină ambuș. Pe aici vom merge în buget, băieți, acolo. Haide, băieți, să ajungem în buget. Na, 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 na. Cancel aici. Ia uite, foarte fain. Na, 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 na. Bam. Ia auzi, băieți. Dau sunetul puțin mai tare. Sunteți pregătiți? Haide. Să lăsați! Deci dacă să-l așteptăm pe Andrei, să dați subscribe. N-ați dat? Ați dat?
Hai că fac pauză și l-aștept pe Andrei, că am văzut că ați dat subscribe, băieții. Da, băieți, corpul meu este mai galben acum, nu știu de ce. Dar sunt galben. Mi cam rău. Na. Hai, mă, că plec fără tine. Nu pleca. Scuze. Sorry. Pregătit? Păi ce? Îmi dă buget. Dă buget. Ok, băieți. Și am ajuns în dă buget. Voi vă dați seama. Acum. Da, eu deja am intrat. Ok. Și haide, am ajuns. Am ajuns. The rooms. Da, așa mergem. Na. Faza e că în dă buget trebuie să gândești rapid. Ala tu. Na. Revenim când este ceva intrat. Da, a venit un monstru. Pe numerat. Am ajuns la camera 64. Și am închis. Și am pus pauză la camera, nu știu, 10, 11. Ca să nu vă plictisesc, gen. Bă, mi-era foarte frică. Frică. Bam, pun pauză puțin că vă plictisesc, știi? Revin când ajung la un monstru sau când la camera 100. Băieți, vine chiar acum. El fiind lângă mine se mai sperie, știi? Vine altul! Mama, și nu mai trebuie când trecând pe el. Cum se pare că vine altul? Wow, ce m-a speriat, băieții. Deci n-aveți idee ce m-a speriat. Hai că revin. Iară vine ăla, băieții, iară. Adică vine iar Bă, nu te mai țăpa, bă, Andrei, nu te țăpa așa. Că te aud și eu și abonați și cei care se uită și lăsați un mare like. Sau sunteți genul care se uită și nu dă like. Eu sunt genul care dă like. Pe bun. Bă, stai mă, leacă. Băieți, mi-e frică. Ok, pun pauză. Vine iar, băieți. Ia uitați, băieți. Camera 100. Da, buget. Da. O, nu. Asta încep să vin din ce în ce mai des. Nu, dar vine foarte des, gen. Mai des decât Raș, când vine la camera 90. Bă, băieți, mi se părea că vine cineva. Iar vine. Tot ăla, bă, băieți. Să ajung la camera 1000. Da, aș vrea eu. Cam departe.
Ok, băieți. Iar vine monstru. M-am speriat. Și mă sperie când vine. Da, te sperii că poți să mori. Băieți, băieți, Bă, câtă viață mai ai? mai foarte puțină. Mamă! Mamă, ce mi-e frică, mamă. Mamă. Nu trebuie să stai pe loc. Ok, băieți. Nu mai vreau să mai dau. Bine că m-am mușcat. Cam greu. Bă, la mine mai vine? Nu știu. Dar mai am super puțin în viață. Băieți. Acum e la mine. Na. Uitați-vă la viață mai acum și asta. Na. Bă, băieți, mă sătura, mă, cu asta, mă. Na. Bă, credeam că vine la mine. Băieți, mi-e frică tare, deci nu mai vorbesc de frică. Episodul ăsta o să fie foarte lung. Hai că pun pauză. Băieți, a trecut de o cameră și cred că vine. Îți pare. L-am auzit. Sau vine? Nu mai vine? Hai că nu mai vine. Deci nu pot să cred. Știți ce m-a omorât? Ăla care mi-a dat toată viața. Welcome back. Ia de aici. Dărun sărcât așa, bă, te întreb și te-a omorât? Da, te-a omorât? A 90! Și la ce camera am omorât? La camera 157. Cam atât cu acest episod. Să ai filmez? Da. Cam atât cu acest episod. A fost Găbițu. Pa.